Bună ziua, dragilor! Aș vrea să vă arăt ce cumpărături am făcut eu la magazinul românesc în Dublin, Bucovina. Am cumpărat 2 chipsuri, un Joie, napolitane Joie, o șuncă, 6 spirturi, Mona pentru dezinfectarea mâinii. Am luat 2 cutii de Jacobs, 3 în 1 și ice cappuccino, 2 brânze micuțe, deci cam așa, pateu, deci conservă de fasole sadu, 4 roșii, niște piersici, un borcan de vișine fără sâmbure, un salam Sibiu, un cocorum, o slăninuță mică și 4 zahăr vaniliat. Și am primit cadou o ciocolată de casă. Prețul m-a costat 153,87 de euro. Vă rog să-mi spuneți ce idee aveți și dacă a fost scump. Vă mulțumesc!